cred că cel mai mare muzeu memorial legat de cel de-al doilea război mondial de aici, din Normandia. Plaja Sword Beach pe care ne aflăm a fost cea mai estică plajă folosită de aliați în timpul debarcărilor de la 6 iunie 1944. Să deschizi Trapahâțul? Ăsta Da. e un trapahâț. Ceva cu Saving Private Lion. Shaving Private Lion. Achtung! Cel mai fain. Nu, a fost mișto, chiar mișto. Și dăm spre Pegas. Bună dimineața! Ce cocoșel frumos, cu găinușă. Astăzi suntem deja în mașină și ne îndreptăm spre Cannes sau Caen. Cred că cea mai mare localitate din nordul Franței, dacă nu mă înșel. Horia zicea de altă ceva. Cherbourg, da, în fine. Nu știu. Da. N-avem mult de mers, vreo 40 de minute și o să începem prin a vizita Cannes Memorial. Cred că cel mai mare muzeu memorial legat de cel de-al doilea război mondial de aici, din Normandia. După care o să luăm din nou mașina și o să o îndreptăm spre plajele Juno și Sword Beach. Plaje care, dacă nu mă înșel, au fost asaltate de către trupele canadiene în vestita faimoasa D-Day. O să vizităm plajele, o să vizităm toate rămășițele care mai sunt pe acolo și, bineînțeles, și centrele dedicate acestei invazii. La întoarcere, înapoi spre cazare, cred că o să oprim să vizităm inclusiv un pod care a fost foarte important din punct de vedere strategic pentru aliați să-l cucerească, pentru a putea trece cu tancuri, camioane, provizii logistice și așa mai departe în încercarea de a recaptura Franța și mai departe de a merge către Berlin. Am ajuns la Cannes, la Memorial de Cannes. Am dat 15 euro pe biletele de intrare și, după cum ziceam, este cel mai mare memorial dedicat celui de-al doilea război mondial de aici, din nordul Franței, din regiunea Normandiei. În holul muzeului, chiar la intrare, și deja aveți ceva super interesant, și anume un Jeep Willys american. Nimic interesant legat de Jeep Willys, dar ne arată cum era transportat, adică semi-dezmembrat, cu roțile date jos și pus într-o cutie mare de lemn. Văzut și buncărul. Vizita muzeu, 14 euro jumate. În mod normal, prețul întreg e 21 de euro. Noi am prins cumva de pe Booking cu 14 euro jumate.
Momentan e primul, nu pot să-mi dau nicio părere legată de el, dacă e fain sau nu. Într-adevăr, e mare, muzeul e mare, bunkerul nu prea. Îți povestește totul de la finalul primului război mondial, tot ce s-a întâmplat și a declanșat cel de-al doilea război mondial, tot ce s-a întâmplat în al doilea război mondial cu un pic de detaliu legat de partea asta de debarcări pe aici cu D-Day-ul și un pic despre războiul rece de după. E interesant, probabil dacă nu ai foarte mult timp să investești aici și ești doar așa în trecere, dar o să vedem restul cum sunt, dacă sunt mai faine, mai puțin faine, vom afla. Mergem, ne urcăm în mașină și îi dăm spre locul de unde au început toate chestiile, și anume plajele de debarcare. Plaja Sword Beach, pe care ne aflăm, a fost cea mai estică plajă folosită de aliați în timpul debarcărilor de la 6 iunie 1944. Aici au venit trupe englezești și franceze și din punct de vedere strategic a fost o debarcare foarte importantă pentru că era cea mai apropiată plajă de orașul Caen, la aproximativ 15 km distanță de acesta. Și ăsta era și primul obiectiv pe care trebuiau să-l îndeplinească trupele odată ce reușeau să ajungă aici. Am ajuns în localitatea Ouistreham pentru că următoarea atracție pe care o să o vizităm o să fie un bunker, un fort transformat în muzeu. Am lăsat mașina, €1 parcarea, iar bunkerul este chiar aici. Ce e bobița asta? Este o barcă de desant folosită de englezi, probabil, dacă e aici. Păi, cred că are chiar steagul Angliei, dacă te uiți acolo. E a Commonwealth-ului, da, ăla din stânga. Da, le vezi în filme și acum le vezi pe bune. Și e o senzație foarte faină. Tot îmi vine să zic ca selenizare, nu știu de ce. Englezii nu le mai luam mult. La cum Da. au colonizat toată lumea, colonizau și luna. Uite cum stătea ăla acolo sus, că de acolo era postul de condus. Da. Bărci, nu înțeleg jos pentru ce avea roata aia. Să deschizi... Trapa... Da. Trapahâțul? Ăsta Da. e un trapahâț. Trapahâțul, da, să-l deschizi. Să-l dai jos. Ce mai avem aici? Ia să vedem. Asta e un tunel englezesc. Uite, ceva cu Saving Private Lion. Shaving Private Lion. Da. Shaving Private Lion, da. A jucat Vin Diesel în filmul ăsta? Da. Nu mi-au aminte. Da, a murit salvând copilul. Și cred că au folosit din astea de pe aici. Recuzită, da. Da. Asta e. Canones. Da. Și ăsta, ia să vedem, că vorbeam cu Horia, de aici văd svastica. Și într-adevăr este un Flak 88, unul dintre cele mai recunoscute tunuri antiaeriene care au făcut istorie și au ajuns montate inclusiv pe faimoasele Tiger și King Tiger.
Au fost folosite inițial ca și tunuri de antiaeriană și și-au dat seama că erau atât de bune împotriva tancurilor, încât după aia au început să le folosească împotriva tancurilor și ulterior au început să le monteze pe turele de tancuri. De aia au și apărut tancurile leanențești atât de mari, pentru că trebuiau să fie în stare să ducă toată namila asta. Și nu numai că e grea, dar și tot reculul ăla când trage se mișcă toată chestia asta cu o forță foarte mare. De asta avea cilindri de gaz. Da. Da, inclusiv în turela de Tiger, văzusem zilele trecute un film și aveau cilindrii de ăștia de compensare, de amortizare. Da. Și ce era mișto era că dacă, de exemplu, tancul era bușit și vreau să-l abandoneze și să nu-l mai poată lua ăștia să-l aia, aveau niște chestii că dădeau niște două țâcuri de-astea așa, țâc-țâc, trăgeau cu aia și bubuia tunul în spate. Da, ieșea mecanismul de compresie exact, și al strica gazului. de tot turela și puteau să nu mai... Eu din ce știu, unul era folosit pentru recul și unul era folosit să umplea cu gaz atunci când încărca tunul. Nu știu, asta chiar nu știu. Oricum, super mișto. Hai să intrăm în muzeu să vizităm, că pare mult mai promițător decât ăla de la Juno Beach. Doamne ajută! Am văzut filme cu al doilea război mondial și am jucat jocuri cu al doilea război mondial. Și nu știu dacă ții minte, Horia, când coborai în buncăre și așa erau mitralierele astea MG45 și trăgeau, MG42 care trăgeau și era foarte greu să le asediezi tot din cauza asta. Și intrarea era de fapt în stânga. Da, exact. Și aici efectiv erai în câmpul lor și o distanță destul de lungă. Și chiar dacă ajungeai, era alt coridor cu altă mașină. Da, și aici exact, erau foarte greu de asediat. Nu puteai să arunci nici grenade, nici nimic, că te rupeau, te îndoiau. Ia, uite, hai să vezi cât de greu putea să fie, deși dacă reușeai să ajungi până aici, aveau ușă blindată ca să poată continua, să nu... Dacă cumva spăgeau zidul sau... Nu, dacă ajungeau până aici, efectiv aveau ușă blindată. Păi da, dar acolo aveau doar o găurică mică pe unde trăgeau, altfel. Niște mine, antitank, cred că sunt astea, nu? Da, cred că sunt mine. Nu am voie să punem mâna pe ele? Din moment ce sunt lăsate așa. Am pus mâna pe ele. Și astea sunt alte mine mai mari? Da. Deci aici ușa a fost mulsă. Când am intrat, da. Dar pare explozia din interior. Păi nu chiar, vină încoa. Și uite-te aici. Gloanțe? Cred că da. Vină încoa. Nu, că de aici probabil au venit și au pus explozibil. Uite-l, că e pus, dacă te uiți. Da. E pus explozibilul și ei se ascundeau aici și îl deturnau. Da. Îți dai seama că ăsta exploda lângă capul tău? Da, dar uite ce greu e betonul. Da, dar nu zic zgomotul, praful. Da. Și aici era living quarter. Da. Avea ce mânca. Da. De ce ai arătat spre sticla de băutură? Am arătat spre pită și contură. Ele au pe PSH rusesc. Probabil îl aveau de pe frontul de est, cei care erau aduși de acolo, l-au adus trofeu. Era un alt general care se ocupa de zidul Atlanticului când s-a început construcția acestuia, dar după ceva timp Hitler a venit aici, a văzut că construcția și întărirea nu mergea conform planului și a decis să-l aducă pe generalul Rommel, iar el este cel care a întărit foarte mult apărarea nemților aici în nordul Franței, exact cum arată și macheta asta. Totul începea din apă, unde aveau mine și plase, după care pe plajă tot felul de lucruri care să împiedice partea de tancuri cu mine, sârmă ghimpată, ziduri antitank. Aveau tot felul de cazemate care să tragă pe plajă, sârmă ghimpată, mine, șanțuri de apărare și, bineînțeles, în ultimul rând, vestitele buncăre. Și chiar și în spatele buncărelor mai era din nou sârmă ghimpată, mine, aruncătoare de flăcări automate și așa mai departe.
Ajungem în prima parte a bunkerului. Aici efectiv stăteau cu mitralierele și aveau vizibilitate către plajă. Bineînțeles, atunci nu erau pomi, nu erau case construite și nici acel cruise ship. Bă, da, greu. Chiar e greu. Nu ești soldat german bun. Nu. Achtung! Și acum cazi. Pe aia nu o pot spune pe YouTube. Nu, a? Nu. Hai! Fini con le musée, bunker, clar, dintre tot ce am vizitat până acum, cel mai fain. Nu numai că a fost fain ca muzeu și așa, dar era mișto și clădirea în care era, pentru că era efectiv un fost bunker nemțesc și vedeai cum trăiau oamenii în bunkere, cum stăteau, ce făceau și așa mai departe. Merită. Cei mai mișto 8 euro jumate cheltuiți vreodată și 10 euro, 12 euro dacă era, tot merita. Da. Chiar și mi s-a părut mai fain și decât ăla de la Caen. Da, pentru că e locația în sine, e ceva inedit. Da. Este într-un bunker care a fost bunker, renovat, nu știu da, se vede. bunker Nu se pentru vede. mine înseamnă ceva în pământ, ăsta e sus. Bunker la suprafață, Da, e un turn de beton imens, gros și făcut în așa fel încât să vezi exact viața celor de acolo. Avea 4-5 nivele în total. Da, o să-l vedeți pe Silviu. Nu, a fost mișto, chiar mișto. Și dăm spre Pegas. Ăsta-i. Memorial Pegasus. Ne oprim în jurul lui sau doar trecem dus întors și gata? Ne oprim. E undeva parcare? Ăștia Era cum și-au aici, băgat? parcare. Cum și-au băgat cojile acolo? Grijă. Gata, ți-a ajuns. Pegasus Bridge este ultimul loc pe care îl vizităm noi astăzi în plimbarea noastră pe lângă Cannes. Este un pod foarte important pentru că el este unul dintre primele obiective care au fost capturate de către aliați în debarcarea lor de Înainte atunci de debarcare. din ziua Z. Da, corect, cum zice Horia, înainte de debarcare, dar l-au capturat pentru debarcare, pentru că era un pod strategic să treacă cu tancuri, să treacă cu coloane, cu muniție, cu tot ceea ce înseamnă logistică pentru război. El a fost denumit Pegasus Bridge în anul 1944, după ce a fost capturat de forțele britanice, pentru că până atunci avea un alt nume. La ora actuală, podul, care este în spatele meu, a fost construit în 1994, iar bucățile din podul vechi au ajuns la un memorial de aici, de lângă.